am întors de la școală și am zis să fac un unboxing cu voi. Bun, să-i dăm drumul. Bun, aici avem o bucată, o pungă cu Huntrix. Da, care este personajul vostru preferat din Huntrix? Să-mi scrieți în comentarii. Hai să deschidem. Rumi! Rumi! Bine, e puțin surcită de mașină, dar e Rumi! E subțire! Și cartonașe! Uite ce tare sunt astea! Acesta și acesta. Deci m-am inundat de nu? Și da, îmi place foarte mult. Îmi place cum mi-a picat Rumi. Bine, mie îmi place de Zoe, dar îmi place foarte mult și de Rumi. E foarte cute. Bun, aici am aceste păpușele care mi-au dat foarte mult. Sunt de la Santoro și mi-au dat foarte mult aceste păpușele. Am foarte multe chestii cu ele pentru că uitați cât de drăguțe sunt. Și de-abia aștept să văd ce o să-mi pice. Hai să vedem. Uitați cât de frumoasă e! E superbă! Vai de capul meu cât de frumoasă! Wow! Are și o carte. Bine, scrie, nu știu în ce limbă scrie, uitați ce limbă ciudată. Dar sunt toate personajele astea, fetele astea, care sunt superbe. O să vreau să vă arăt preferatul meu, dar așa să-l găsesc. Așa. Acesta este preferatul meu. E cel mai drăguț. Bun, hai să trecem la următorul. Nu știu pe care să aleg. Hai pe asta. Oare ce să pice? Eu sincer vreau cu Romi. E lipit cu scoci și scociul ăsta mă enervează rău de tot. Scoci prost. Hello Kitty! E mica Hello Kitty! Uitați cât de cute este! Hello Kitty! Ce drăguță e! Și are o căpșunică, uitați cât de frumoasă e! O ador! Îi dau nota 10 din 10. Și acum cred că pe locul 2 la preferate cu Romi. Hai să deschid. Așa. E superbă. Adică nu e cu Romi, dar e superbă. Are cartonașe? Da. Și ce cute sunt. Acesta și acesta. E superbă. La asta o să-i dau nota 1000 din 10. O ador. Și acum ultima și preferata mea, acești monstruleți. Fagler cred că se pronunță, dar Funny Angry Monsters. Uitați ce poate să-mi pice. Eu sincer mi l-aș dori pe ăsta cu Pampers, dacă se poate, sau pe ăsta albastru sau coloratul. Haideți să vedem. Ia să vedem care ce să-mi pice. Uitați ce cute este! Oh my god! Oh, nu! Dubluri toate!
Bă, deci e super! Uitați ce cute arată! Îmi place foarte mult că e roz. L-ador. Bun, acum o să mâncăm acești biscuiți care sunt cu cacao, biscuiți cu marshmallow. Cred că o să fie foarte bun. Astea, cum se cheamă? White Choco. Am gustat pe varianta aia normală, dar pe asta n-am gustat. Și ups, care sunt superbe, au gust de porumb fiert. Un gust intens și îmi plac foarte mult. O să începem cu astea. Super ca întotdeauna. Știu că sunt chimicale, dar dacă vreți porumb fiert și n-aveți de unde să vă luați-vă de astea mai bine. Acum gustăm Choco, White Choco. Văd că așa. Wow, ce frumos e deschis. Fac. Oh my god, ce bine arată. Hai să gustăm. Mamă, ce bune sunt. Acum acești biscuiți cu cacao și marshmallow. Aceștia cred că o să fie foarte buni. Am mai gustat ceva de genul, dar nu știu, erau aceiași. Mamă, ce bine arată. De ce sunt așa de buni? Nota 10 miliarde. Bun, acesta a fost clipul pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și să-mi lăsați în comentarii dacă ați încercat și voi ceva. La viitoare!